Salutare de la Bârlad. Suntem în teste pe distanță lungă cu o mașină electrică. Și pe drumul nostru ni s-a făcut foame și ne-am oprit de mâncat. Ai de unde să alegi aici la mall. Există mall în Bârlad și nu există doar mall. Există stații de încărcare. Există 2 stații rapide de 150 de kW aici și 4 de 300 de kW. Și una mai încapă pe acolo. Alea sunt mai mici de 22 de kW dacă stai mai mult. Și tocmai ce ne-am dat seama de o chestie. Băi nene, cu stațiile astea de 300 nu mai are timp omul să mănânce ca lumea și o salată, și un kebab, și o clătită, și o cafea. De clătit ai timp. De clătit ai timp. Și suntem cu mașina asta care se și încarcă lent, n-a putut să tragă 300. 135. 135 până în 140. Și hai să vedem ce s-a întâmplat. Ia să vedem câtă baterie avem. 99%. 99%? Nu cred. Am ajuns la mustață. Avantajul la bateriile din mașina asta este că pot fi încărcate fără probleme până la 100%, doar că ultimele 10% au durat jumătate din timpul de încărcare. Puteam să plecăm de aici încă de acum 20 de minute. Dar dacă vreți să mergeți la Moldova cu mașina electrică, vă încurajez să faceți o oprire la Bârlad, să mâncați ceva și să vă încărcați mașina. E civilizat, e frumos, mi-a plăcut. Au și magazin Agroland acolo, au pomi, fructiferi, au Dedeman, au toate chestiile astea de aici. Deci Pe Dragonul. Pe luau și pe Dragon. cine e Dragonul? Dragonul AK-47. Cum a zis Dragonul? A zis, dar nu mai e așa cum a zis Dragonul, că Dragonul a zis că oraș mai comunist ca Stalingrad cu porți de aur și smarald. Dar nu e oraș comunist, nu mi se pare nimic comunist la Bârlad, mi se pare un oraș frumos. Este un oraș ca toate celelalte, îmi pare rău, trebuie să zic chestia asta. Mai numai orașele românești seamănă mai mult între ele. Toate au câte un strip mall, toate au niște fast food-uri de astea. Poate și mai nou au și stații de încărcare de care avem nevoie. În 2000, când o fi făcut Dragonul melodia, poate era, cum zicea el, corect. Dar nu mai e. Nu mai e. Așa că, hai să mergem, că mai avem drum până la București. De aici încolo avem și un pic de autostradă. De la Iași am venit doar pe drumuri naționale. Nu e așa mult trafic cum așteptam, dar de aici încolo avem o autostradă aproape până acasă. 2025, nu vine să cred, nu e coadă nici pe drum, nici la stația de încărcare. O fi de la că sunt vremurile mai bune sau n-au românii mei bani de cheltuit sau n-au timp să călătorească. Asta hotărâți voi. Dacă ai până în 50.000 de euro de cheltuit pentru o mașină nouă, mare și spațioasă, de acum ai multe opțiuni la dispoziție. Și termice, adică benzină, motorină sau hibrid, dar și pur electrice. Iar în spatele meu este cea mai avansată mașină pe care o vinde în Europa până în acest moment, BYD, Build Your Dreams. V-am mai arătat aici un Seal, ăsta este varianta SUV. Asta este Sea Lion 7 și este o mașină cu de toate. Unii ar spune chiar că e un concurent foarte serios pentru Tesla Model Y. Este și nu este, după experiența mea de testare, care s-a întins pe mai mult de o săptămână și niște drumuri destul de lungi. Însă, m-a surprins foarte plăcut la o listă întreagă de lucruri pe care mi le doresc pe toate mașinile, indiferent că vorbim de electrice sau termice. Dar aș vrea să încep de la întrebarea asta. Dacă ai avea 48.800 de euro pentru versiunea medie, confort, fără rabla, ți s-ar părea o investiție sau o cheltuială de pomană? Pentru că e o chestiune mai nou și de gusturi. Nu e doar o chestie în care ne interesează sustenabilitatea sau eficiența, pentru că nu toată lumea își produce curentul electric ca să și-l bage după aceea în mașină și să simtă la teșcherea. Așadar, în minutele care urmează, hai să conducem BYD Sea Lion 7 și să încercăm să ne răspundem la întrebarea dacă mașina asta merită banii în România. Deși zice BYD Design, echipa de design este condusă de un designer german. Și dacă te uiți din față o să recunoști silueta unui SUV generic cu ceva inspirație evident de la marca cu BYD. Însă, din față, mașina asta are niște inspirații cică din valurile oceanului și lucruri de felul ăsta. Nu sunt eu cel mai mare artist când vine vorba. Eu mă uit la o mașină și îmi dau seama dacă îmi place sau nu. Asta nu-mi displace, dar nici nu mă impresionează foarte tare. În ultima vreme nu prea mai vedem mașini așa frumoase cum era odată Impala.
Cadillac, cine știe, tot felul de mașini pe care eu cred că designerii le făceau într-o stare de... Dar mai bine să revenim la prezent. Așadar, aveți în față încă un SUV. Un SUV destul de spațios, pentru că deși pare la prima vedere un SUV compact, are mai mult spațiu interior și nu glumesc când vine vorba de chestia asta, pentru că, încă o dată, din exterior arată ca un SUV compact, dar mașinile astea electrice sunt mult mai spațioase decât par. Își maschează, evident, în proporțiile astea, o mașină care ar trebui să nu pară atât de mare și să fie doar un stil mai înălțat pe care l-am testat recent și care ne-a plăcut. Însă, hai să ne legăm de farurile astea foarte drăguțe, care sunt așa subțiri și se întorc în partea asta de aici cu semnalizatorul. Apoi am o bară destul de complicată, multe elemente lucioase și culori diferite. Aici am un plastic mat, după care am unul în altă culoare. Adică e clar că au încercat să facă ceva care să placă la toată lumea, mai ales aici în Occidentul colectiv. Aici am inclusiv niște aripioare active care să închidă ventilația la nevoie. Mașina aceasta are pompă de căldură, altfel nu ar avea nevoie să ia prea mult aer din exterior, plus că frânele se ventilează suficient. N-ai o grilă ca la o mașină obișnuită. Sub capotă am un spațiu generos și cei de la BYD au înțeles ce trebuie să le ofer oamenilor. Preș în portbagaj. Pentru că altfel ajungi să cumperi unul de genul ăsta, iar aici încape fără probleme un carry-on, o geantă pe care devine din ce în ce mai greu să o iei la orice fel de zbor din Europa. În rest, foarte curat, foarte simplu. Aici doar pui lichidul de parbriz și cam atât. Din lateral deja se vede mai bine silueta asta de SUV, un pic jos, dar în același timp suficient de înalt. Astea nu sunt SUV-uri, rămâne între noi, se mai spune crossover, SUV compact. Pentru mine este pur și simplu un sedan un pic înălțat ca să dea vizibilitate la volan, pe care o rezolvă destul de bine. Am un parbriz înalt, un stâlp A destul de teșit aici pentru aerodinamică, însă toată silueta este ajutată evident și de niște roți destul de mari. Pe nivelul ăsta de echipare am 20 de inci, un inci în plus față de cât mi-aș fi dorit eu. Spre exemplu, aș fi coborât un pic mai jos, ușa șoferului mare, cu protecție inclusiv la prag. Știți că eu sunt atent la lucrurile astea. Mi-am spălat mașina înainte de testul ăsta, dar tot s-a stropit. Și mă bucur că pragul este protejat, astfel atunci când ajung în mașină să nu fac decât o dungă aici. Fac așa și dau și mă ating. Dar în rest nu sunt probleme. O ușă mare, încă o dată, foarte, foarte bine lucrată, cu o grămadă de detalii și ce mi-a mai plăcut, avem geamuri laminate cu 2 straturi și cu protecție UV, într-o ramă închisă. Spre deosebire de ce face Tesla, cei de la BYD au făcut o ușă foarte bine etanșată, dar și foarte bine protejată fonic și termic. O oglindă mare, cu vizibilitate bună și cu camere de desubt care ne oferă o vizibilitate 360, iar aici pot să ating și cu telefonul, teoretic, să deschid mașina. Venim mai în spate. Încă o ușă foarte mare, care va fi imposibil de deschis într-o parcare de mall sau de supermarket, pentru că uite știu cât se deschide. Da, se deschide mult și îți face un acces foarte bun către locurile din spate pentru toată familia. Dar aceeași protecție la prag de care spuneam, doar a mai rămas doar buza asta de aici, mi-ar fi plăcut să o ia și pe aia. Dar în rest, uite știu cât de mult spațiu și hai să vin pe partea cealaltă să-ți arăt. Spațiul din spate este mai mare decât la cele mai multe SUV-uri pe care le-ai văzut în piață. Indiferent de producător, indiferent că vorbim de electrică sau termică. Uite câtă banchetă am aici perforată și, apropo, spătarele astea pot fi reglate în atât de multe feluri. Mi-ar plăcut să fie reglate și altfel decât de la butonul ăsta. Dacă vrei să încarci portbagajul ăla la mare pe care o să arăt imediat, uite știu cât de mult poți să reglezi scaunul sau poți să lași foarte mult pe spate. Și dintr-o dată ai un lounge. Spațiu foarte bun la picioare și cu control pentru încălzirea scaunelor din spate. Iar aici mai am 2 USB-C-uri cu încărcare rapidă pentru orice telefon. Vizibilitatea, vă spuneam, este bună și încap oameni foarte înalți, chiar și peste 1,85 m, chiar 90. Mă încurcă însă acest scaun profilat sportiv care mi-a aproape toată vizibilitatea către înainte. Cei din spate vor vedea totuși ecranul acela multimedia acolo în față destul de ok. În spatele scaunului nu este un buzunar, sunt 3. Iarăși o chestie foarte bună, iar aici este inclusiv ancoră pentru a pune un scaun de copil la nevoie, prinderi Isofix prinse foarte elegante aici, ascunse pentru scaunele din spate. Îmi este clar că BYD au gândit o mașină pentru familii urbane, moderne, cu tot ceea ce și-ar putea dori. Inclusiv trapă panoramică, inclusiv iluminat aici, inclusiv cârlige pentru haine, toate lucrurile pe care ți le-ai putea dori într-o astfel de mașină, astfel încât să te întrebi ce mai lipsește.
I-au pus inclusiv sunet Dynaudio, ca să sune nu doar bine, dar să fie și ușor de recunoscut pentru clientela, mai ales europeană. Și uite și tu câte materiale sunt pe ușă. Piele ecologică, după care am niște inserții din astea geometrice, după care am inclusiv un fel de napa, după care iar un fel de piele de genul ăsta. Ușile au fost tratate cu maximă atenție. Au vrut să se asigure că locurile din spate arată la fel de bine și mai confortabile decât cele din față. Dacă înțelegi clientela occidentală, dar și cea chineză, apropo, care vrea foarte mult spațiu la picioare în spate, eu cred că au pus tot ce ar fi putut să ceară și ceva în plus. Hai să vedem portbagajul. Spatele mi se pare că arată mai bine decât fața. Aici ar trebui să vadă picăturile oceanului. Ia să vedem, pot să le aprind? Ia uite. Astea sunt niște picături așa din spuma oceanului, cică. Îmi plac și semnalizările astea dinamice, foarte fain, și inclusiv bara asta de la un capăt la celălalt, superbă. Da? Din punctul ăsta de vedere al designului, atenția la detalii, excelent. Am inclusiv o aripioară aici, un fel de eleron pentru apăsare aerodinamică, încă un eleron în partea asta, o lunetă fumurie prin care nu poți să vezi absolut nimic înăuntru, inclusiv cu protecție solară. Tot spatele este rezolvat foarte bine, până și chestia asta. Asta cred că e gândită pentru francezi. Știi de ce, nu? Că ea prin parcare își reglează pozițiile prin împins mașinile, se împing unii cu alții. Aici, spre exemplu, în zona de contact ai plastic mat. Îmi place. E bun. Pe dedesubt mașina, destul de plată. Asta arată iarăși foarte bine. Iar aici pot să deschid bara pentru a-mi pune cârligul la nevoie. O chestie foarte interesantă pe care o să vezi pe spate, v-am arătat-o și la Seal-ul normal. Aici avem BYD Sea Lion 7 4,5S. Puteți să dați înainte dacă nu vă interesează chestiile astea, dar hai să vă spun de la ce vine 7. N-ați mai văzut 6 înainte, nu? Ei bine, există un fel de 6, îi zice Seal UDMI. Este o mașină care teoretic este de aceeași gamă, ar să fie mașină soră, n-are nicio legătură tehnică cu asta și este un plug-in hybrid. E o mașină care înțeleg că are destul de mult interes pe la noi, deși nu este tocmai ieftină. BYD vinde așadar o mașină cu baterie și cu motor termic și poți să le iei toate astea într-o singură mașină și îi spune Seal UDMI. Aia afară în China, ci că s-ar vinde ca Seal 6. Au mai lansat în China și un Seal 5. Nu-l avem aici, acesta este primul Sea Lion, practic până aici era platforma, după care l-au făcut SUV și au zis Sea Lion și 7 este varianta care a ajuns la noi, iar 4,5S, cred că v-ați prins deja dacă ați văzut testul anterior, este cam cât ia să facă 0-100. Deci nu e de la motor 4,5 litri V8 Sport Biturbo, 0-100 în 4,5 secunde, se laudă cu chestia asta și mi se pare că au făcut bine, mai ales că avem un all-wheel drive. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă all-wheel drive la o mașină electrică? Păi nu avem un singur motor termic sub capotă și apoi un cardan și un diferențial, avem două motoare electrice, nu termice, care împreună livrează 523 de cai putere. Vă țin de vorbă, trebuie să vă arăt portbagajul, 520 de litri care pot fi folosiți foarte ușor. Iar eu chiar am folosit spațiul ăsta și am depozitat multe chestii, iar chestia asta de care nu era neapărat nevoie, pentru că v-am arătat luneta închisă, poate fi scos foarte ușor de aici. Și dintr-o dată obții un spațiu și mai generos de încărcare. Ce mă încurcă pe mine este că puteau să pună niște butoane ca la Tesla pe aici să rabatezi. Uite, vezi? Asta este dată maxim în spate, asta este dată mai în față. Dacă vrei să obții și un spațiu mai bun de încărcare, trebuie să le rabatezi astea. Adică să te întinzi până aici și să o împingi de așa. Și pe asta. Vlad, poți să faci ceva pentru mine? Hai pe partea asta. Știi ce vreau să te rog, nu? Să intru în portbagaj? Da. Da, să nu murdăresc. Ai putea să dormi un weekend aici? Un pic așa. Există saltele care se vând pentru mașinile astea și în momentul ăsta, spre exemplu, nu e perfect plană pentru că noi am coborât un pic podeaua, dar o pot face perfect plană. Deci asta e un fund. Și nu dau, adică de-abia timpul cap. Da. Foarte spațioasă. Și nu... Te ajut? Nu. Nu? Bun. V-am spus că mai este spațiu și aici de desubt, unde avem cabluri de încărcare, inclusiv compresor. O chestie pe care m-aș bucura să o văd pe mai multe mașini, vă spuneam. Dar mai este un accesoriu foarte important.
Asta e un game changer din punctul meu de vedere. Tu știi ce e asta? Să încarci de la mașină alte chestii? Ce ai vrea să bagi în priză? Cu un cablu. Mașina asta poate să-ți țină casa. Poți să-ți bagi espresorul, poți să-ți bagi flexul, poți să îți bagi ce vrei tu. Și faptul că vine acest accesoriu direct în mașină, mi se pare mega tare. Aș vrea să văd asta pe toate mașinile electrice, vă rog! Doar pentru chestia asta cred că merită atenție. Mi se pare foarte, foarte, foarte șmecher. Apropo, dacă tot am ajuns la mufă, hai să vă arăt foarte repede, Type 2, CCS. Producătorul spune până la 240 de kW. Eu și cu Vlad am testat la un drum lung, încărcare cu 140 de kW la o stație de 300. Maximul posibil pe care noi l-am putut trage. Pe lângă cablul ăla de Type 2, mai avem inclusiv încărcătorul ăsta de priză. Noi nu am reușit să tragem mai mult de 1 kW și ceva, poate era ceva la priza noastră. Dar știe să se încarce pe trifazat, dacă ai orice fel de stație de încărcare acasă, cu 11 kW. Iar eu am încărcat mașina asta de câteva ori în ultimele 10 zile, cred că au trecut deja, la o stație electrică, nouă-nouță, pe care tocmai ce am testat-o la mine acasă, inclusiv cu load balancing. Pentru asta te încurajez să vezi un clip separat, pentru că eu cred că merită. Însă avem spațiu, avem tot ce trebuie, avem boxe, avem inclusiv până și, cum îi spunem la chestia asta, plușul ăsta? Mocheta asta e de mai bună calitate decât în Tesla. Și subwoofer mare aici. Și cârlige de prindere, uite, am cârlige aici. Pentru plasă. Și toată chestia asta se poate ridica, uite, așa, fain frumos. Și faci plată, cum ți-am zis. Și am făcut o plată. Și poți să cari chestii cu ea. Poți să cari chestii bune. De la 520 de litri poți să sari la 1 metru cub și jumătate. Mai mult decât suficient, super tare. Pentru că mașinile astea vor trebui să mai și muncească, să mai și producă, nu pentru noi, indiferent ce o să faci cu ele. Până și atenția asta la detalii, chestia asta metalică este drăguță. Au înțeles foarte bine pe ce piață vin și au pus tot ce trebuia pe mașina asta. Singura chestie care mă încurcă însă este cel mai lent Haion electric pe care l-am testat. E mai lent al tău? Da, dar mașina ta câți ani are? 10 ani, da. Bine. Uite, și tu te mai fotoliu, se retrage frumos în spate când vin cu cheia în buzunar, mă urc în mașină, am mânera aici și mânera aici și spațiu de depozitare. Se întâmplă multe chestii în zona asta de aici. Și volanul ăsta, e un pic așa înclinat. Am încercat eu să-mi găsesc poziția la el, până la urmă cred că mi-am găsit-o, dar tot spațiul ăsta de aici strigă premium. Asta nu este o mașină ieftină din punct de vedere al percepției. Totul se simte solid, nu scârție nimic, am piele sau piele ecologică peste tot, scaunele astea încălzite și ventilate pe față, apropo. Vă spuneam că am prinderi inclusiv pentru scaun de copil. Apoi am cotieră cu un spațiu uriaș aici în interior, 2 cup holdere cu o șmecherie care, dacă apăs, nu știu că e adevărat, ar trebui să-mi ridice orice aș pune aici. Uite, vezi? Nu știu dacă ai văzut chestia asta. Pot să apăs chestia asta dacă am o băutură mai înaltă și pot să o cobor acolo jos. Și dacă vreau să mi-o ridice, mi-o duce aici. Cât de șmechere chestia asta. Deci asta este super adâncă. Până aici mi-a intrat mâna. Apropo, o veche vorbă chinezească spune că dacă ajungi la putere să încerci să-ți oprești mâna aici atunci când îți bagi mâna în banii statului. E o vorbă chinezească. Bun, așadar, butoane multe aici, cu modurile de condus, cu volum, cu o grămadă de chestii la care nu o să umbli aproape niciodată. Ce-mi place însă este acest schimbător, să-i zicem, inspirat din ce am văzut și pe BMW X, cu un fel de cristal, deși nu este, dar am aici Alcantara și deși aici pot să pun teoretic cheia,
Aici nu am încărcare wireless, dar am încărcare wireless pe partea asta cu până la 50 de W cu telefoane compatibile. Ca să te ofere încărcare la 50 de W are inclusiv un ventilator. Și asta este o chestie foarte importantă, pentru că atunci când se încarcă wireless, telefoanele noastre se încălzesc destul de tare. Guri de ventilație aici, guri de ventilație aici și niște lumini absolut enervante pe bord pe care eu le-am trecut pe roșu, pe minim, să se vadă doar noaptea. Ecranul mare de 15,6 inch, cu siguranță le-am mai văzut. Faza asta că se întoarce arată fancy, mai ales pe filmări. Nu am folosit-o absolut deloc pe durata testului. De ce? Pentru că am CarPlay și când apăs pe CarPlay sau Android Auto se întoarce oricum pe orizontală. Deci chestia asta este un gimmick, arată bine. Am vorbit prea mult, hai să o și conducem, să spunem și ceva de bine. Piciorul pe frână, trage în drive și îmi place când se deschide chestia asta cu camera 360, claritate foarte bună. Dacă vreau să dau cu spatele, mi se deschide camera de spate sau pot să apăs pe să văd toate laturile. Răspunde foarte bine, încă o dată se vede bine, inclusiv noaptea. Și apropo, știai chestia asta? Nu. Da, poți să faci mașina și să îți extrapoleze ce era de desubt când a trecut pe acolo, vezi? Mișto. Că tu nu ai cameră Da. de desubt. Ea își dă seama, ține minte cum a arătat așa și uite, vezi cum adaugă? Șmecheră chestia asta. Da, e mișto. Sau poți să treci așa pe 2D. Uite la roți. Da. Foarte tare chestia asta. Răspunde foarte bine, deci nu s-au zgârcit. Aici este pus un sistem foarte fain de 360, dar și de siguranță. Ca să plecăm de pe loc, am dat în drive. Apropo, să nu uiți să activezi auto hold-ul și să setezi regenerarea pe high. De ce punem pe high, Vlad? Ca să ai one pedal. Dar ce fel de one pedal avem noi pe această mașină? One pedal... Un pedal. Că, practic, oricum frânezi orice faci, n-ai ce să faci. Asta este una dintre problemele pe care noi am observat-o, că atunci când vrei să faci regenerare, când încetinești, mașina nu încetinește suficient de repede prin regenerare, trebuie să mai apeși un pic și frâna. Am intrat în setări, dar n-am găsit. Adică nu există mai mult de atât. Da. Și nu sunt singurii care se plâng de chestia asta, known issue. Însă, ce mi-a plăcut la mașina asta este unghiul de bracare, ies din prima, din curte, Da. spre deosebire de Tesla. Da. Da? Apoi, poziția la volan, destul de bună. Scaunele se pot regla în toate pozițiile, am reglaj lombard, vă spuneam încălzire, ventilație. Volanul este însă cam aici și mi-ar fi plăcut să vină mai de sus un pic ca să-l încline aici, dar eu de obicei îl pun așa. Și din poziția asta văd tot ecranul ăsta de cred că de vreo 10-12 inci în diagonală, destul de lat. Și am semnalizat și asta e una dintre primele chestii care mă agasează. Nu-mi place sunetul ăsta de semnalizare, mi-aș plăcut să pot să-l schimb. Sincer, da. Sună dubios, zici că nu-i semnalizare. Exact. Deci nu-i semnalizare. Exact, zici că este o alertă. Și acum, pentru că am oprit și am repornit mașina, uite, vezi, concentrează-te pe condus. Am acolo un senzor pe stâlp care îmi urmărește ochii. Și s-a părut că nu sunt atent și ding, ding, ding. N-am verificat cu ochelari de soare să vezi dacă te vede sau dacă te pune să dai jos ochelari de soare. Poți să te rog să faci o contravenție pentru mine? Deschide un pic centura. Pentru siguranța dumneavoastră, vă rugăm să vă puneți centura de siguranță. Și insistă. Și așa o să facă până când o pui. Asta este o chestie bună. Sunetele din mașina asta sunt diferite, dar cu siguranță nu le vei ignora. Asta este o observație pe care o am pentru mașinile chinezești. Au sunetele mult mai stridente, mai prezente, mai intruzive un pic decât la mașinile europene. Nouă ne plac așa un pic mai discrete, aici trebuie să se cam audă. Îmi place volanul, că e îmbrăcat în piele, este frumos desenat, toate butoanele astea, aici am partea de multimedia, aici am partea de cruise control, un fel de cruise control adaptiv. Pe la ce viteză se oprește asistența aia, Vlad? Păi, problema e că nu-mi dau seama, că la noi pe autostradă câteodată mergea, câteodată nu mergea. La 120, la 130, când îl puneam, funcționa pe unele bucăți, pe unele bucăți nu funcționa. Deci nu acum toate autostrăzile de la noi sunt puse pe hărți, s-ar putea să nu fie încă actualizate pe toate hărțile. Am observat însă că funcționează ok până la 120 de km la oră, de cele mai multe ori, dar nu-mi inspiră foarte multă încredere și cred că pentru asta este concludent testul pe care l-au făcut chiar niște jurnaliști chinezi care au dus toate mașinile astea moderne, electrice, cu asistență, cu ADAS-uri din astea pe autostradă și le-au testat. Mai e de lucru pentru nivelul ăsta de autonomie. Ai așadar un tempomat, un cruise control adaptiv, asistat, decent. E decent, că ai văzut ce s-a întâmplat când au dispărut benzile de pe autostradă.
că mașina a tras de volan și dacă nu Da. țineai de volan, cine știe ce putea să ți se întâmple. Trebuie să fii întotdeauna prezent și tu răspunzi, însă am observat câteva lucruri. Spre exemplu, dacă îi se pare că vede un pericol iminent, o coliziune iminentă, va frâna destul de devreme. Da, normal. Asta este o chestie foarte bună. Au dispărut, au fost, să zicem așa, reduse drastic, masiv, tamponările astea în coloană datorită acestor sisteme de asistență la frânarea de urgență. Da, nu, e mișto, adică e confortabil să o conduci pe autostradă, o pui la 120 și îți frânează, îți accelerează, n-ai nicio problemă că ți se activează ICC-ul, adică merge super blană. Problema, da, e cu autostrăzile că de multe ori ai bucăți de autostradă unde n-ai niciun marcaj pe jos și atunci mașina normal că nu o să vadă, nu o să știe exact pe unde merge și dacă nu ții tu de volan. Că tot vorbim despre partea electronică, mai am o singură adăugire. Mi-ar plăcut ca în loc de butonașul ăsta aici, pe care nu o să apeși aproape niciodată, care reglează nivelul de recuperare, să fi pus poate temperatura. Nu am niciun buton pentru reglajul temperaturii. Dacă vrei să reglezi climatizarea, trebuie să apeși aici și în momentul ăsta trebuie să te întreabă dacă vrei dual sau nu și dacă vrei să vezi întreg meniul, să apăsi aici pe mijloc. Sau să trag de jos în sus. Da. Și abia acum văd meniul întreg de climatizare. Da, mașina are câteva chestii faine. Experiența chinezească la purificarea aerului este foarte bună. Mașina are inclusiv purificare, așadar în interior nu prea vei avea praf. Asta este o chestie foarte bună. Avem inclusiv o parte de ventilație și încălzire în scaune, dar pentru a face încălzirea volanului sau a scaunului trebuie să ajungă meniul ăsta. Nu am nicio comandă rapidă și iarăși e o chestie pe care trebuie să înveți unde este ascunsă prin meniurile astea. Acum, trebuie să recunosc că meniul este mai bine implementat în ecranul ăsta decât am văzut, spre exemplu, pe Dolphin. Da, nu arată bine, e mișto. Și, nu, singura problemă și la asta e că dacă ești pe Apple CarPlay nu ți se mai întoarce ecranul. Exact. Dar CarPlay funcționează excelent. Bine că și climatizarea, n-am înțeles de ce câteodată îți dă puternic, câteodată nu merge deloc, în loc să o țină tot timpul la un mod echilibrat. Are unele mici fluctuații, s-ar putea să fie și din cauza că uneori are sau nu are nevoie, suntem între sezoane de pompa de căldură. Vestea bună este că mașina asta, pentru a face căldură sau frig, folosește o pompă de căldură pentru a fi și mai eficientă. Asta este o chestie foarte folositoare pe mașinile electrice, le fac mai eficiente, dar nu pleacă întotdeauna așa instant. Da. Dacă tot am vorbit despre partea de climatizare, climatizarea mașinii funcționează bine, mașina are o climatizare, da, într-adevăr, unele sincope de genul ăsta, să zicem ca un sughiț care trece, dar până la urmă o aduci la temperatură, o echilibrezi, dar face chestia asta și cu ajutorul geamurilor laminate. Toate geamurile sunt laminate, inclusiv de versiune. Nu trebuie să-ți iei versiunea de top ca să ai geamuri laminate ca la anumiți producători. Da, e mișto. E mișto și e util. Și este și foarte silențioasă. Mergem în momentul să rulăm pe drumul național 1 la viteza legală și se aude minimum de zgomot de afară. Și ăsta este punctul în care strălucește BYD Lion 7 prin comparație cu toate mașinile de pe stradă de jur împrejur. Indiferent de producător, că e Lexus, că e BMW, că e Mercedes, că e Tesla, că e orice, asta este una dintre cele mai silențioase mașini cu 5 locuri pe care poți să o cumperi în acest moment. Și e confortabil, adică un drum de Iași dus întors și n-ai nicio problemă, nu te doare spatele, nu te doare nimic. Noi am fost la drum lung împreună și am avut ocazia așadar să testăm și partea de silențiozitate și partea de confort. Și aici ajută suspensiile, care nu sunt cu pernă pneumatică, dar sunt destul de bine lucrate, dar mai sunt ajutate de un secret al acestei mașini care a scos la vedere greutatea ei. Da. Avem o mașină destul de grea și acum trebuie să vă spunem și plusurile și minusurile, pentru că de la greutatea mașinii obții și acest efect de S-Class, așa știi, un pic care parcă plutește peste de nivelări, are inerție un pic mare. Roțile preiau bine de nivelările, insonorizarea, vă spuneam, este bună, s-a lucrat bine la detaliile astea, dar comportamentul ei dinamic, adică mașina asta nu e sportivă. Nu e sportivă, dar e competentă. Duce, dar nu o conduc sportiv. Ce înseamnă când Vlad zice că e competent? Înseamnă asta. Da. Adică ea poate. Dacă vrei, poate. Dacă vrei și ai nevoie, mașina asta poate. Pentru că alea 4,5 secunde care vă spuneam, da, o să le simți. Noi acum conducem mașina în modul normal, are și un mod sportiv și eco. Și de iarnă. Și de iarnă, de zăpadă, adică să întârzie puțin ca să nu rupă aderența prea ușor. Mașina asta va fi depășită rare ori pe stradă dacă nu vrei să fii depășit. Faza care este? Că ea nu-și dorește să te facă să te simți prea sportiv. Normal. Deși este un dual motor, în mașina asta tu vrei să ajungi la viteză de curazieră și să te relaxezi, exact ce ziceai și tu mai devreme. La un drum lung chestia asta contează. Da, are lucruri bune, are lucruri rele.
ceea ce nu mi-a plăcut mie e că nu știu cum citește semnele de circulație, de viteză. Mi se pare că oricum e super mega diferit de Waze. Deci aia mi se pare o chestie. Pe autostradă avea limite de 60 și nu era pus niciun de limita de 60. Asta nu înțeleg de unde le ia, nu înțeleg de unde le citește. Cred că nu le ia de pe camere. Nu știu de unde le ia, ori le ia din hartă. Probabil, da. Dar ai văzut și tu că uneori erau limite diferite față de Waze. Exact. Acum, suntem pe banda 2, pe DN1, niște marcaje cât de cât și mașina reușește să țină banda destul de bine. Deci are un cruise control adaptiv și un fel de level 2. Teoretic ea s-ar putea conduce și singură la un moment dat, pe măsură ce o să avanseze softul. Nu cred că se va întâmpla nici măcar în 2025 sau 2026. Acum mă atenționează să pun mâna pe volan. Ea păstrează destul de bine controlul. Ia să vedem. O să forțeze banda? L-a ignorat pe ăsta care încerca să iasă din bandă. Asta mi se părea și mie pe autostradă când era activat cruise control-ul, că mi se pare că se duce mult prea în dreapta, nu înțeleg de ce. Și îmi dădea așa un sentiment că intru pe banda din dreapta. Podul de la Autopeni este recunoscut pentru faptul că benzile sunt prea înguste. Da, hai să vedem cum se comportă aici. Uite așa, zici că te urci pe ăsta, așa. Așa. Și el e stresat de noi și noi suntem stresați de el. Suntem în mijlocul benzii. Dar vezi, nu sunt perfect centrat. Exact cum ai zis tu. Deci mai balează stânga-dreapta foarte puțin. Așadar, pe partea asta de tehnologie de conducere autonomă se mai poate îmbunătăți câte ceva, dar mașina te relaxează prin faptul că știi că preia destul de mult din efortul tău de atenție, însă cu siguranță nu poți să lipsești de la volan. Uite, aici, spre exemplu, Tesla s-ar fi speriat de mașina asta care și din lateral, că risca să nu intre complet în bandă. Deci, mici diferențe așadar pentru cei care se uită și la o Tesla față de asta. Asta pare un pic mai sigură pe ea, sau cel puțin nu-i pasă așa de mult de ce se întâmplă în banda 1, dar ține bine viteza și ține și banda și în cea mai mare parte a timpului s-ar putea ca de asta să ai nevoie. Ia uite-l pe Dolphin Surf. Da, adevărat. Deja este a doua sau a treia BYD pe care îl vedem pe stradă. Bun, la capitolul comportament dinamic am arătat un pic de sprint. Ce nu vă putem arăta noi prea mult acum, dar am testat noi la drum lung, este pe viraje, poți să dai un pic în accelerație și să simți că mașina trage și trage. Uite, a frânat bine, a recunoscut mașina care ne-a intrat în față. Însă nu-și dorește chestia asta pentru că se înclină un pic mai mult. Pentru a fi atât de relaxată, de confortabilă, mașina are un pic de ruliu, da? Adică se înclină ușor stânga-dreapta, ușor, nu mult. Și are oricum sisteme de asistență pentru controlul dinamic al mașinii, astfel încât să fie adusă pe traiectorie, un fel de ESP, dacă vreți, mai avansat. Sigur că nu pot să o compar, adică cu mașini care din 2025, într-adevăr pot să o compar, dar cu orice altceva nu pot să o compari. Uite, acum am frânat eu. De aici, din dreapta, da. Eram aproape să intervin, dar a frânat singură. Mi-am dus piciorul pe ambreiaj prima oară. Da, am avut așa un pic emoții. Uite ce bine insonorizată este. Și sirenele se aud încet. La capitolul așadar comportament dinamic nu o să-i ceri foarte mult sprint, foarte mult sport pe serpentine. O să cauți în mașina asta, din punctul meu de vedere, confortul, sprinturi doar pentru a pleca dacă vrei repede de pe loc sau să faci o depășire pe o distanță scurtă. Îți poate da încredere răspunsul în accelerație. Motoarele au puterea aia de care vă spuneam, 520 de cai, este mult pe o mașină. Altădată când auzeam 500 de cai, era teritoriul rezervat supercarurilor. Și gândiți-vă că aici avem cai electrici care imediat pun puterea jos la roată și aici apare problema. Combinația asta între greutate de spre 2 tone 400 în momentul ăsta pe mașină. Bine, pe varianta de top de 91 de kW ajung la 2 tone aproape 400. Incredibil de mult. Asta are vreo 2 tone 200 și spre 2 tone 3. Da, dar ai văzut că frânele au modul la sport și e mai bine să le ții așa. E mai bine să le ții pe modul sport pentru frânare. Intervin la timp și își fac treaba. La fel, accelerația te trage înainte. Care-i prețul? Prețul sunt gumele. Și aici apare o chestie pe care trebuie să vă spun. Pe durata testului meu am observat câteva lucruri ciudate. Inițial mi s-a părut că mașina nu făcea consumurile realiste, de-aia nu v-am spus niciun consum până în momentul ăsta și din păcate nu vă pot da consumul real al mașinii, pentru că mi s-a părut exagerat de mare ce am obținut eu inițial și am făcut un pic de investigație. Da, am avut 3 motive. Am avut 3 motive, vi le spun imediat. Pe ultimii 50 de kilometri, așadar de dimineață am plecat de acasă, am dus copilul la școală, am fost prin oraș și m-am întors, mașina stă sub 20 de kWh pe 100 de kilometri. Super.
Și asta este super. Da. Problema care este? Că mașina poate mai bine de atât. Am obținut consumul acesta atât de mic pentru că n-am ajuns la viteze mari. Deci când semnalizezi și se aude Nici nu-ți dai seama dacă semnalizezi câteodată. Așa, deci am aproape 20 de kWh pe 100 de km și este un consum mic pentru mașina asta. Pentru că e grea și gumele sunt aproape distruse. Pe durata testului din exterior păreau bune, dar am avut niște dubii în legătură cu ele. M-am dus prima oară, le-am umflat. Primul pont, dacă conduci o mașină electrică, chiar dacă e de la Rent-A-Car sau e mașina ta, trebuie să verifici mai des la o mașină electrică presiunea din anvelope decât la una clasică, pentru că o diferență de 0,203 bar îți poate strica consumul. Și a scăzut consumul mult după ce le-am umflat. Și am umflat roțile și ne-a scăzut consumul prima dată. După care am simțit o mică bătaie în volan și am apelat la prietenii noștri de la Anvelope.ro și i-am rugat să uită un pic la geometrie și la echilibrare. Și ce ne-au spus ei ne-a pus un pic pe gânduri în legătură cu felul în care unii dintre noi testează mașinile electrice. Uite, George, aici a frânat, vezi, ai urme de frânare și noi suntem în punctul ăsta de aici, de ridicare. Și practic anvelopa aici are o zonă de jos. Deci, el a frânat aici și aici a lovit anvelopa. Probabil că aici a frânat înaintea unei gropi și aici a lovit în groapă. Și ăsta e graficul anvelopei. Nu e chiar strâmba, dar nici dreaptă nu e. Experiența din service a acestei mașini este că poți să obții echivalentul la 50.000 de kilometri de condus în 8-9.000 dacă o dai la teste. Mașina asta a fost testată de foarte mulți oameni care au făcut foarte des chestia asta. Problema care este că de foarte multe ori au făcut chestia asta, cu accelerație și cu viraj. Îți mănâncă cauciucul, anvelopa, n-ai ce faci. Accelerațiile astea în viraje sunt moartea gumelor. Pe o mașină grea, cu putere și cu cuplu mare, nu există anvelope, poate doar de curse, de veyron, de nu știu ce, care să gestioneze tocirea aia pe lateral. Anvelopele de sub mașina asta, chiar dacă au obținut un consum de sub 20 de kWh, nu ne pot oferi un consum real. Tocmai de aceea te încurajez, nu trage de volan și nu apăsa pe accelerație în același timp. În nicio mașină, dar de preferat nici în asta. Da, putere constantă. Nu zic să iei piciorul de tot din gaz în viraj, mai ales iarna. Putere constantă, dar nu forța. Nu încerca să scoți untul din mașină pe serpentine, că o să plătești cu anvelopele. Plus că mi-a crescut consumul și cu suporții de pe plafon. Am avut pe plafon așadar niște bare transversale pentru un portbagaj suplimentar. Da. Nu știu de ce mai avea nevoie de portbagaj la cât spațiu de depozitare în mașina asta, dar pot să mai adaugi unul, pentru că plafonul susține 80 de kg. Care strică și el autonomia. Și suportul strică autonomia. Un suport de genul ăsta și un portbagaj o să afecteze și el autonomia. Am dat jos barele alea, a dispărut fluieratul, a dispărut zgomotul și ne-a scăzut și consumul. E enervant la o electrică care nu are niciun sunet pe autostradă, care e de fel silențioasă, vorbești normal pe autostradă cum vorbim noi acum dintr-o dată sau constant așa. Dar o să auzi chestia asta în orice mașină, să știi. Da, normal. O dată ce ai pus bare pe plafon, le vei auzi indiferent că mașina este termică sau electrică. Corect, doar că la electrică ai mai puțin zgomot. Exact. Din că n-ai motorul. Exact. Eu cred că mașina asta poate să obțină autonomie de 500 de kilometri condusă decent. 400 de kilometri real îi poate obține de navetă, de zi cu zi, dar poate să ajungă la 500 cu anvelope umflate corect, o anvelope de calitate bună și condusă decent. Cu aer condiționat întotdeauna pornit, vară, iarnă, nu discutăm despre reducerea confortului, da? Nu asta ne interesează.
Corect, dar ce nu mi-a mai plăcut mie aici, eu prima oară am crezut că e un ecran ca să poată să facă pasagerul, nu știu, de fapt că n-avea logică să mai fie încă un ecran, ca ecranul ăsta aici pe mijloc. Nu știam ce e asta prima oară, dar mie nu-mi place deloc cum luminează. Deci nu-mi place deloc cum, vezi? Da. Zac, și se stinge, Ai dispare. culori dinamice, poți să stinge. dezactivezi culorile dinamice. Păi da, dacă le dezactivezi, gata. Știi? Mai ai ambient ritmic pentru muzică, dar noi acum nu avem muzică și asta. Că Da. uite, e la maxim, acum nu-ți luminează nimic. Da. Doar dacă o activezi, începe să lumineze. Da. Și face, nu-mi place. Uite, vezi? Se stinge prea brusc. Da. E o chestie care... Da, este un pic disco. E work in progress. La cum văd eu mașina asta, sunt destule lucruri care pot fi îmbunătățite. Uite, spre exemplu, o chestie care mi-a mai plăcut este faptul că poți să schimbi lumina ambientală, toate lucrurile astea, dar te lasă să faci foarte multe setări. Era o chestie aici, puteam să schimb. Ia uite, fii atent. Da, Poți să spui un wallpaper. da. Și interfața arată bine. Pe care da, poți să te duci dacă vrei în CarPlay. Se mișcă, are părți bune, dar mai sunt și chestii care cred eu că pot fi îmbunătățite. Deci e silențioasă, este confortabilă, se aude bine, se conduce fain, se conduce relaxat. Consumul este un pic mai mare așadar decât mă așteptam și oricum, chiar dacă îi pui anvelopele corecte, va consuma mai mult decât o Tesla. Și aici apare întrebarea. Eu venit de pe Tesla Model Y și făcând intenționat am trecut de pe asta pe aia și înapoi. În ultimele zile am făcut asta, cred că de vreo cel puțin 6-7 ori, inclusiv de dimineață. Am lăsat-o pe asta și am sărit în aia. Am vrut să văd ce simt diferit. Și o să vă spun cu toată sinceritatea că asta e mai confortabilă. Reușește să fie mai... suspensiile sunt un pic mai soft, e mai silențioasă, e mai confortabilă, dar pe partea cealaltă se simte mai grea și pare mai mare. Da, față de modelul tău de Tesla. Da. Față de modelul nou și el are suspensii bune. Adică Exact. nu poți să... Exact. De ce am comparat-o cu modelul anterior? Pentru că ea a fost făcută să se bată cu modelul ăla. De ce? Pentru că Tesla Model Y în varianta Gemini, nu? Așa zicea, pe care o am eu, aia a fost numărul 1, 2 ani la rând în lume. Și BYD cu Sea Lion 7 evident vrea să challenge-uiască leadership-ul, adică să se ducă pe locul întâi, nu doar pe volum total, eu cred că o să bată Tesla, vor să bată și Model Y, care este referința în momentul acesta ca mașină, indiferent că o iei termică sau electrică pe zona asta de Da, nu e o mașină de familie. mișto. E mașină mișto rău de tot. Eu nu prea pot să o compar, adică eu în orice mașină intru care are tehnologia ei și prețul ei și cât de confortabilă e, nu pot să o compar cu mașina mea. Îți dai seama că mașina mea are cauciucele mai scumpe decât mașina mea. Toate mașinile mi se par mult mai confortabile decât mașina mea la nivelul ăsta, n-ai ce să zici. Dar nu, după ce am condus și eu câteva, pot să mai dau seama de câteva plusuri și minusuri, așa, nu cum au fost la lumină, cum au fost diferite chestii, da, suspensia, într-adevăr, față de a ta, E mai bună. hai de capul meu, da, adică așa ești. Dar tu te-ai referit foarte bine la noua Tesla Model Y. Iar cei de la Tesla au intuit corect că vor avea o competiție dură cu BYD și au adus și variantele alea mai economice. Sunt tare curios cum se va simți aia. Corect, da, când o să avem la teste. Da. Pentru că mașina asta se bate la preț nu cu un Model Y normal. performance, ci cu unul normal. Da? Poate un single motor. Adică în momentul ăsta bătălia la pragul de sub 50.000 de euro este între asta și aia. Și vă provoc să căutați mașini cu dotări echivalente pe un segment premium, că astea deja, din punctul meu de vedere, sunt poziționate premium, și Model Y și Sea Lion 7 de la ceilalți producători. Da, asta e chestia, că uite, de exemplu, 50.000 de euro nu-s bani puțini. Adică dacă stai să te uiți la unul de vârsta mea, să dea 50.000 de euro pe mașină, sunt o grămadă de bani. Da. Și de multe ori am prieteni care spun, bă, da, decât să-mi iau pe asta de 50.000 de euro, mai bine mi-iau ceva la mâna a doua care e mai șmecher la 50.000 de euro. Și aia e o perspectivă. Ce mai șmecher? Nu știu, că nu mă prea pricep la mașini, mai ales cu motoare termice, dar probabil că alte branduri care sunt văzute mai bine decât BYD din piață, știi? Mă bucur foarte bine că ai ridicat acest argument, pentru că este important. Și acum trebuie să vorbim un pic despre dacă merită bani. Pentru că de fapt acolo ajungem, da? Corect, normal. Că unii o să zică, da, de 50.000 mă și-mi iau un Cayenne la mâna a doua. Da? Corect. Poți să-mi iau un Cayenne la mâna a doua? Da, pot. Depinde unde stai, la bloc, la casă, din nou. Nu contează unde stai, Vlad. Important de ce mașină îți dorești, că știm foarte bine cum cumpără oamenii. Corect. Poți să o cumperi, dar pentru mulți... Poți să stai și într-o gazdă, să știi, poți să stai și în chirie. Doar că e important cât de confortabil ești. Dacă vrei să te duci să o lași la o stație de încărcare, dacă vrei să te duci direct la o benzinărie și să o parchezi în fața blocului, depinde, știi?
Hai să vorbim așadar despre argumentele legate de valoare și de preț și de rentabilitatea acestei mașini. Spuneam că mașina asta stă sub 50, dar cu rabla poți să o iei la 43, 44, ceea ce nu e rău deloc. E un preț bun. Okay. Față de ce există, E un preț foarte bun. Dacă vrei cu adevărat să scoți banii, va trebui să ți-o încarci din propria ta energie, pentru că dacă o să o încarci de la stațiile din oraș, nu neapărat că o să pierzi neapărat timp, că o să vă dau niște detalii imediat, ci că o să ajungi să plătești kilowattul cu 2 lei jumate 50, cum am făcut noi. Și după ce faci toate socotele, ajungi la un consum de vreo 4-5 motorină. E mai bun, dar nu e ideal. Cel mai bun preț pentru curent, din punctul meu de vedere, este gratis dacă ți-l produci acasă și în momentul acela o să ajungi să economisești niște mii de euro pe an. Da? Sunt niște mii de euro care se adună și după 5 ani de utilizare s-ar putea să-ți mai reduci de la 44 să cobori mașina, să zicem, nu știu, ca valoare ca și cost total de utilizare, să zicem, la un 25.000 și să o vinzi cu 25.000 și să ieși pe zero. Corect, dar trebuie să te gândești la treaba asta iarăși în câți bani. Exact. Dacă ți-o iei așadar pe termic, vei plăti după aceea în combustibil, în mentenanță și în niște reparații la o mașină, niște probabil din garanție când o să o cumperi. Dar din nou, este decizia fiecăruia ce vrea să facă. Problema pe care o văd eu este deprecierea. Sunt două lucruri pe care trebuie să vi le spun. Nu avem nicio colaborare cu BYD, așa că îmi fac datoria să vă spun. Da, mișto. Auzi numele. Văd 3 chestiuni, nu le spune neapărat probleme. În primul rând, mașina consumă un pic mai mult decât Tesla, deci se adună pe durata de viață a mașinii, va consuma un pic mai mult, la drum lung mai ales, nu la viteze din astea de navetă. Pe măsură ce crești viteza, acolo crește consumul la mașina asta. Asta este un mic dezavantaj care se adună, da? Se tot adună pe durata de viață. Că vei consuma un pic mai mult curent pe care trebuie să-l plătești de undeva. Apoi, este partea de depreciere. Mașinile acestea pierd în continuare la preț destul de serios, mai ales în primii 3 ani. Da, asta e partea. O să pierzi 20%, cred eu, minim în primul an, după care încă 20% în al doilea an, cel puțin. Da, o să vedem în 5 ani. Adică în 5 ani o să poți să-ți dai seama exact cât s-a pierdut. Eu văd asta, spre exemplu, la mașina mea. Eu când am luat Model Y-ul meu, am luat-o la prețul la care asta se vinde performance, adică 62.000 de euro cu TVA inclus. Nu cred că aș putea să o vând cu mai mult de 35.000 de euro. Da. După aproape 5 ani, 4 ani și ceva, este o depreciere pe la jumătate. Nu e rău. Nu e rău. Că am văzut altele de la alte branduri care, după ce ieși cu ele din reprezentanță, și-au pierdut 30%. 30% în primul an. Da. Dar în 5 ani pot să piardă 2/3 din valoare. Corect. Deci există plusuri și minusuri. La BYD rămâne de văzut cât de mult vor păstra la valoare. De ce cred eu însă că pot păstra mai bine la valoare? Și trebuie să spunem și partea bună. Bateriile de pe mașina asta fac mașina un pic mai grea, dar sunt mai longevive decât bateriile mele. Aceste mașini, în teorie, că BYD nu comunică chestia asta, eu cred că pot ține 1.000.000 de kilometri. Asta n-ar fi rău. Adică să o iei, să o încarci la tine acasă și să te ducă 1.000.000, fără să vrei să o schimbi la 5 ani, da. Să o schimbi la 1.000.000, da, să nu ți se mai strice nimic altceva pe ea. Ce vrei mai mult? Ce vrei mai mult? Acestea sunt baterii așadar pe tehnologie litiu-fier-fosfat, nu cadmiu, sunt mai prietenoase cu mediul, dar au densitate un pic mai mică, ceea ce înseamnă că sunt un pic mai grele. Tehnologia asta însă de la BYD, aceste Blade, fac bateria structurală, ține centrul de greutate jos, face parte din structura mașinii și este una peste alta o baterie sigură. Incidența incendiilor, apropo, pe mașinile electrice, tocmai datorită acestui litiu-fier-fosfat, s-a prăbușit și mai mult decât era. Și știi mitul ăla cu mașinile electrice care iau foc? Da, păi asta nu știu dacă ți-am zis, dar m-am gândit la treaba asta după ce am văzut Xiaomi-ul care a luat foc, pentru mânerele care nu sunt retractabile. Adică am o chestie așa în suflet că... Ți-e frică de foc? Mă reține așa puțin faptul că nu sunt retractabile, adică că nu poți să le apuci din prima, indiferent de cum e mașina, că nu poți să le apuci, trebuie să se deschide ele. Trebuie totuși să-ți dau statistică, pentru că cea mai bună soluție pentru panică este informația. Știți cât de mare este incidența incendiilor la mașini electrice pe medie? Păi e mică pentru că de-aia auzi de fiecare dată când ia foc una.
De Că 20 de ori mai rar decât la termice Normal. și hibride. Dacă ai auzit la termice și la hibride că ele iau foc, probabil dacă ai avea o aplicație pe telefon să-ți arate de fiecare dată când iau foc mașinile normale, probabil că ți-ar curge notificările în continuu. Dacă când iau una electrică, toată lumea o dădea pentru că nu ia foc des și că e și hate-ul ăsta. Într-adevăr, e un hate pentru mașinile electrice. E un hate întreținut, evident, de tot felul de omuleți care li se pare că li se ia lor dreptul că se meargă cu termica. Fiecare conduce ce vrea, nu? Evident, dar din nou, eu încerc să vă dau niște date, niște fapte și faptele astea sunt, mașinile astea aproape că nu mai ard din ce în ce mai rar. Atunci când ard, într-adevăr, este spectaculos, mai sunt mașini cu baterii defecte, se întâmplă, sunt mult mai multe celelalte care ard, dar rămâne un risc. Tocmai de aceea te încurajez să ai mașină ceva de spart geamul, pentru că trebuie să poți să ieși repede din mașină în cazul în care ard. Bateriile litiu-fer-fosfat ard mult mai greu, pot fi chiar străpunse și nu iau foc la fel de ușor ca bateriile litiu-ion. Asta este o chestiune legată de baterii. Știi ce ard cel mai des? Nu ard termicele, ard hibridele. Știi de ce? Nu știam treaba asta, nu. Pentru că am mai zis chestia asta, sunt prea complicate, au prea multe piese și se încing. Da. Când ghesui două mașini într-una, știi? La hibridă. O să vedem de la anul când o să se scoată treaba cu impozitele, dacă o să mai își cumpere oamenii hibride. O să vedem. Așadar, cam astea sunt impresiile mele despre mașina asta. Din punctul ăsta de vedere, eu cred că dacă pui în balanță prețul actual, uite, mi-a mai scăzut consumul, am la 18,6. Păi, mers încet, mers în trafic. La mers de navetă este un consum destul de apropiat de Tesla. Da. Asta e problema pe autostradă. Dar, din nou, dacă ai în vedere toate lucrurile astea, cu faptul că la litiu-fier-fosfat, o chestie iarăși importantă pe care era să o uit, poți să o încarci la 100% de fiecare dată față de a mea. Și nu are nicio problemă. Și nu are nicio problemă. Da. Da? Deci e ca și cum ai avea o baterie de 100 de kW la mașina asta, da? Pe care încărcau. Da. Dacă eu aș avea baterie de 100 și aș încărca la 80%, aș avea 80 cât are asta. Normal. Deci o poți încărca de fiecare dată la 100%, ai autonomie bună de peste 400 km și o să te rezolve mai mult de 90% din drumuri fără probleme, chiar și pentru drumurile lungi te vei putea opri. Pe durata testului nostru, noi am încărcat de vreo 3 ori. Maximul de putere pe care noi l-am tras 140, BYD spune de 240. 55, 67, 80. E bine, a? Cât? 135. Hai ce zice 137. Deci am reușit să tragem 137 pe CCS. 138, cam 140 pare a fi limitarea. La stația asta de 300 de kW de aici de la Adjud. Sunt tare curios însă ce se va întâmpla pe Sea Lion 7 dacă vor face upgrade de baterii sau dacă vor schimba modelul, pentru că în China am auzit că există bateria pentru Seal pe tehnologie de 800 de volți cu viteză și mai mare de încărcare. Da, au arătat ceva pe acolo. Da. Sper să aflu mai multe despre lucrurile astea în curând, așadar cam acestea sunt impresiile mele despre mașina asta. Urmărește-mă dacă vrei să vezi și mai multe teste cu mașini electrice și spune-ne tu mai jos la comentarii care ai vrea să fie următoarea. Mai facem din când în când astfel de ieșiri de plimbări și vrem să putem să testăm mai ales mașinile care credem noi că vor deveni de interes. Eu cred că BYD, odată ce au venit, vor lua foarte în serios piața europeană și vor da și în preț dacă va fi nevoie, odată cu Tesla, pentru a intra în competiție mai puternică cu producătorii europeni pe care țintesc. Nu e treaba mea să le vând mașinile încă o dată, este treaba mea să le conduc și să prezint care sunt opțiunile. Aș vrea să le conduc și pe cele de la europeni. Din nou, spuneți-mi voi ce ați vrea să vedeți aici testat, pentru că până la urmă cu toții votăm cu banii noștri. Și cu dorința noastră, corect. Nu? Fiecare și ce dorește. Fiecare și ce dorește. Dar aștept impresiile voastre mai jos la comentarii încă o dată. Spuneți-mi ce mașină ați vrea să vedeți, spuneți-mi dacă ne-a scăpat ceva la această mașină și le mulțumesc mai ales celor care conduc deja modele similare în Occident sau prin România și care vin cu experiența lor de utilizare. Am avut pe cineva foarte fain la Seal care ne-a dat experiența lui, te încurajez și pe tine să vii. Vă mulțumim dacă v-ați uitat, dați un like dacă credeți că merită, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine.